Cum se pune una în mașină? Vă arăt acum. Merge ciudat. Deci, primul pas. E un caracter. Ce urâtești. Îl pui ce poziție vrei. Și după aia e o mașină. Iei no collide. Pui pe personaj și pe mașină. Pui mașina cum vrei unde vrei să stea personajul. Așa. Și acum bagi un rând. Și acum, câte știu eu, faci click dreapta și R. Și gata. Acum o să meargă la fel ca mașina, adică o să ducă lângă mașină. Da, cam atât că episodul de azi. Eu o să vă învăț nici chestii cu games mod care știu și eu. Și sincer nu știu prea multe. Dar ce o să știu o să arăt.